Salut, eu sunt The Gold Mine sau The Diamond Mine și bine v-am regăsit la primul review la o aplicație. Aplicația este cool prin care sunt foarte fericit că s-a băgat și pe App Store pentru telefon. Da, trebuie să avem internetul pornit, făcut deja l-am și nu mai să-mi scriu parola. Așa? De ce mi-a ieșit? Ok. Și am filmat un episod din față la telefon, dar s-a oprit la 16 secunde. Bine, l-am filmat cu niște prieteni, frate, și a ieșit foarte bine. Aici sunt Aira Felix, deci știu că unii o să zică că numele meu, de ce n-am fost The Gold Mine sau The Diamond Mine, pentru că alea două erau luate, deci what the fuck? Aici pun pauză și revin. Bum, am revenit și aici putem vedea că... Unde ești, mă? Astea sunt doar mai tare. Chiar nu dacă se aude, că sunt în bucătărie. Vezi de ce sunt în bucătărie acolo? Unde ești, mă? Aici vom vedea să aruncăm cu un bulgăr. Aici unde ne arată emoticonul, deci e pentru telefon. Eu îl vreau așa scot. Aici din partea de sus putem vedea astea. Eu n-am membership. Adică dacă vreți membership vă puteți juca pe Free Penguin. Acolo îți dă free membership. Collect și da. Mi-am pauză la școala. Aici avem să ne așezăm, să lansăm, să facem cu aici emoticoanele. Aici mapa, mi-mi place cum se deschide mapa. Să vedem. Mi s-a văzut și părul. Aici avem foarte multe chestii. Aici nu știu dacă se vede chiar foarte bine. Vom vedea jocurile, care sunt ca puține. Aici avem prietenii. Aici avem chat-ul, am uitat să spun. Sau de boxă. Eu atâtea iteme am, pentru că atâtea vreau. Am mulți bănuți, dar o să mai cumpăr și câte ceva. Aici Aici de fapt era profilul nostru, inventarul nostru. Aici mai friends, eu n-am niciunul. Mă uitam la mine. Hai frate, încarcă-te, pumpă. Trebuia să dau un restart la joc. Dacă v-ați plictisiți, dați domnule mai înainte, că nu stau numai cu pauza. Sau vă ucid. Uțitul. Glumea. Hai să trecem înapoi. Deci, aici aveam shop-ul și aici iglu-ul. Shop-ul arată cam așa. Iar este să știți că și ori la asta. Shop-ul știți cum arată. Eu am fost The Gold Diamond Mine. Până data viitoare, sărbători fericite tuturor. Un revelion bun, Crăciun fericit. Și trebuie să aveți ceva merori ca să instalați jocul. Eu am fost The Gold Mine. Până data viitoare, ceau lume!